Salutare tuturor, bine v-am găsit la următorul short, partea a patra și ultimul videoclip. Mai am puțin și trebuie să trec cale ferată, doar că vine un tren, așa am auzit. După cum vedeți, sunt aproape, mama mea. Deci mi-au înghețat mâinile în 15 minute. A fost nevoie să acționez iar la arma secretă. Doar că trebuie să așteptăm să treacă trenul și revin eu imediat după ce a trecut trenul. Ia uite că leacă trece acum. Ia uitați-a unde sunt eu, duce la cale ferată și undeva prin acolo s-a văzut trenul. Mama mea, haideți că revin când vine trenul. Ok, deci tocmai acum ce-a fluierat controlorul ca să plece. Deci cam acum ea pleacă, coșit claxonat. Doar că nu mai vine azi. Încolo ea trebuie să vină și nu mai trece. Eu sunt mort de somn. Sunt și înghețat, după cum vedeți mâinile. Mama mea cum dau cu petarde. Haideți că pun pe pauză și revin când trece trenul, că nu mai pot de frig. Vine trenul dincolo, este săgeata roșie. Așa cred că o cheamă. O să-i fac din mână să mă claxoneze. Sau face din mână, dar nimica. Trebuie să așteptăm ca să ia curentul. Că dacă nu, rămâne curentul. Și mă încurentez. Haideți că acum trec și eu. Aici se va termina, așa că pa!